trimitem o pereche de Jordan 4 fake la StockX ca să vedem răspunsul acestora. Ei bine, v-am promis de foarte mult timp de când am făcut acel real versus fake între cele două perechi de Jordan 4 Military Black că pe cea fake o să o trimitem la StockX și vreau să văd ce răspuns o să ne dea aceștia, pentru că știți foarte bine câte probleme au fost cu StockX-ul în trecut și inclusiv Nike a demonstrat că StockX-ul vinde fake-uri. Așa că sunt curios dacă eu trimit această pereche de fake-uri care din punctul meu de vedere este destul de bună, o trimit la StockX să vedem ce răspuns o să ne dea aceștia. Din ce am înțeles eu, este doar o penalizare de 20 de euro, dar nu faceți chestia asta pentru că riscați să trimiteți perechi degeaba să nu vă mai ajungă înapoi, pentru că din ce am înțeles uneori le mai și păstrează, habar n-am. Nu știu exact care este duma cu nebunia asta. Un alt lucru pe care vreau să vi-l zic este să nu vindeți fake-uri, nu faceți nebunia asta, pentru că la noi în România puteți fi trași la răspundere legal pentru acest lucru, pentru că ghiciți ce, vânzarea de fake-uri este o infracțiune, ceea ce cred că se pedepsește cu închisoare sau ceva de genul acesta. Am făcut un cont nou pe StockX pe care mă cheamă Gigi Vulcanizare. Da, și stați, astea sunt cele două perechi fake pe care le-am până acum. Le știți foarte bine, perechea asta la care n-am luat cutia pentru că n-avea sens, iar la asta am luat cutia, este perechea de Retro 4 Military Black pe care o știți deja. Și fix acum am intrat pe aplicația celor de la StockX, sunt aici la mine pe telefon. În aplicația acestora căutăm Jordan 4 Military Black Retro 4. Măsura noastră este US 10, nu? Deci intrăm frumos aici la US 10, îi dăm sell. Ne pune aici să bifăm niște căsuțe în care ne întreabă dacă sneakerii noștri sunt noi, nepurtați, original și cu cutia care să nu fie lovită. Ei bine, am bifat și chestia asta, chiar dacă Adidas și mei sunt fake, doar ca să vedem ce răspuns o să ne dea. Mai avem de bifat o căsuță în care scrie că trebuie să le dăm și acestor Adidas în maxim 2 zile după ce primim confirmarea. Ok, confirm sale. Ia să vedem. Gata, cred că atât de simplu e. Sincer, nu știu dacă am vândut vreodată pe StockX, asta fac resellerii. Ok, ia uite, mi-am mai luat 1 euro de pe card. Oh, ok, gata, finished. Nu vine să cred. Finished aici, voi o să aveți tot screen record-ul la voi pe ecran acolo. I-am dat finish și uitați, am primit și mail-ul ăsta. Haideți să intrăm pe mail. Am vândut astăzi pe 13 septembrie 2023 o pereche de Jordan 4 Military Black, size 10. Prețul la care am vândut-o este 381 de euro. Fiul a fost de 34 de euro. Payment processing-ul care și la 3%, care a fost 11 euro și shipping-ul 10 euro. Deci banii care mi-ar fi intrat mie în buzunar dacă perechea ar fi fost originală ar fi fost 325 de euro, în situația în care eu am vândut această pereche la 381 de euro. Deci destul de mic prețul. Și aici dăm print shipping label. Avem label-ul aici, label-ul îl vedeți cum arată, o să vă pună și Octa o poză cu el pe ecran. Ce urmează acum este să împachetăm perechea, să o băgăm double box și să o trimitem la StockX să vedem ce răspuns o să ne dea ei despre aceasta. A venit și ziua de marți. Eu am filmat ieri luni 11 septembrie, astăzi este marți 12 septembrie. Știu că ieri v-am zis o boacănă foarte mare, am zis o prostie, că eu am dat comanda pe 13 septembrie, nu. Ei bine, am doar până mâine, pe data de 13 septembrie, să trimit această comandă spre StockX, dar mai avem aici pe aplicație, sunt acum pe telefon, o să vedeți și voi screen record-ul pe ecran. Ei bine, poți da aici extend și poți să-i dai extend încă 24 de ore. I-am dat extend și acum el o să mă lase să trimit această comandă până pe data de 14 a 9, așa că cel mai probabil eu o să o trimit mâine pe 13, doar că am zis că mai bine îi dau un extend din acesta pentru că nu am nimic de pierdut, așa. Și cum v-am zis și ieri, am avut de printat niște foi pe care trebuie să le punem în pachet, pe colet și mai sunt câteva, nu știu, o întreagă nebunie. Avem o grămadă de produse care trebuie să fie acolo. Asta este prima foaie, o să o vedeți și pe ecran, o să vă pun Octa o poză cu ea care să fie mult mai clară. Ei bine, aici avem shipping instruction. Ce trebuie să facem? Place this invoice inside the box. Deci asta trebuie băgată în cutie. Mai departe trebuie să punem cutia într-o altă cutie de carton, dar cutia de carton nu trebuie să aibă mai mult de 5 cm stânga-dreapta decât perechea de Adidas. Mai departe, ei ne zic că se poate folosi bubble wrap, adică poți să folosești folie din aia cu bule dacă vrei să ai perechea mult mai sigură, să nu cumva se strâmbe cutia la transport. Și mai departe ne zice că trebuie să închidem cutia. Această cutie trebuie închisă prin metoda H, adică trebuie dat pe mijloc și pe laterale, astfel încât să nu poată umbla absolut nimeni pe ea. Iar la final avem chiar aici label-ul pe care o să trebuiască să-l lipim direct pe cutia aceasta cu scoș transparent. Ei bine, ne apucăm acum de ambalat. Vom pune nebunia asta aici și cu un commercial invoice din ăsta, pentru că am scos 3, așa erau acolo 3 commercial invoice, nu știu dacă ne ajută sau nu, dar acest invoice pe care avem acel QR code, cum v-am zis, trebuie să fie fix prima chestie pe care o găsesc băieții de la StockX când deschid cutia. Mai departe avem nebunia asta pe care o să o împachetăm un pic așa ca să fie shipping label-ul ăsta mai ușor de pus peste cutia asta de carton. Avem shipping label-ul chiar aici. Acum luăm cutia, bam, o facem prima oară aici. Scociul ăsta sper să mai meargă pentru că este ultimul scoci pe care l-am în casă. Sincer, vreau să văd ce răspuns o să avem de la StockX. O singură dată am mai vândut ceva pe StockX care nu era al meu, era al lui Ryan. A avut el un produs pe care nu știam dacă îl dăm altundeva și l-am dat pe StockX și sincer e destul de complicat procesul ăsta. Nu mi se pare un proces destul de complicat. Ok? Acum o să fie acum. Hop.
Aici am închis cutia pe zona de jos. Bam. Ce facem mai departe? Cutia de Adidas intră în double box. Uitați-vă puțin cum e. N-avem mai mult de 5 cm nici stânga, nici dreapta pentru această pereche de Jordan 4. O închidem. Bam, bam, bam. Luăm scociul. Îi dăm frumos de aici și până aici. O tură. Și mai departe metoda în formă de H. Îl vedeți cum este. Da, mai trebuie dat pe partea asta și pe partea asta câte un scoci. Le luăm frumos aici, așa, ca să fim siguri că nu se poate umbla deloc. Sincer, nu știu dacă nu cumva în situația în care eu nu pun scociul așa, sunt șanse să-mi refuze coletul. Și altă chestie, trebuie doar scoci transparent, n-ai voie scoci de hârtie și n-ai voie duct tape, n-ai voie niciun fel de altfel de scoci în afară de din acesta transparent. Nu știu de ce, dar asta e nebunia celor de la StockX. Bă, știi momentul ăla în care pierd scociul? Bă, este cel mai enervant moment, stau și caut unde este nebunia aia de la scoci. Doamne, nu suport. Punem aici următoarea bucată de scoci ca să îl închidem în formă de H. Așa, gata, am terminat cutia. Nu știu cât de bine se vede la voi, dar este închisă în formă de H și acum avem label-ul pe care trebuie să-l punem chiar aici și să-l prindem cu scoci de cutie. După mai avem doar un pas. Următorul pas o să fie să sunăm la UPS, să-i chemăm să vină să ridice coletul de la noi de la adresă. Tot ce trebuie să faceți este să-i sunați și să le dați tracking-ul acesta care este aici, un tracking care de obicei începe cu 1Z. De fiecare dată la UPS cam ăla-i tracking-ul, le-ați dat tracking-ul respectiv, UPS-ul vine, îți ridică coletul și asta a fost. Gata, am terminat și coletul, am pus și tracking-ul aici, mare rău de tot, să poată să-l scaneze cei de la UPS și tot ce trebuie să facem acum e, cum v-am zis mai devreme, mergem în camera ailaltă, sunăm la UPS, chemăm curierul, mâine vine la noi, am predat coletul și așteptăm răspunsul celor de la StockX să vedem ce o să ne zică despre această pereche de Jordan 4 Military Black. Cum v-am zis și mai devreme, a venit momentul să comandăm curierul de la UPS. Trebuie să sunați la numărul de telefon 021 233 8877. Este numărul pe care o să vi-l dea și cei de la StockX sau îl căutați pe net, efectiv scrieți UPS. Pentru mai multe informații cu privire la serviciile pe care le oferim, vă rugăm vizitați site-ul nostru www.ups.com. Pentru o continuă îmbunătățire a serviciilor noastre, acest apel poate fi înregistrat. Pentru a înregistra o comandă de preluare, tastați 1. Ia vedeți, a fost foarte simplu, apăsați direct 1. 1 vă trebuie ca să comandați preluare. Bună ziua, vreau și eu să fac o comandă de curier. Vă dau tracking-ul pentru care trebuie făcută comanda de curier? Da, vă rog. 1Z842 FX. Și o adresă de la care se poate ridica? Da, Georgescu Ștefan, de la... Este pus adresa acolo, nu aveți? Da, o am, dar trebuie să o verific cu dumneavoastră ca să fie cea bună. Ce să vă dau? Codul poștal? Codul poștal. Da, deci uite, îți verifică și adresa, te întreabă care e adresa ta și care e numele tău. Într-adevăr, eu aici mi-am pus Gigi Vulcanizare, nu știu de ce m-a apucat să scriu chestia asta, mi s-a părut amuzant, am pus, Gigu Vulcanizare. Ia vedeți că am terminat apelul și am primit direct un mesaj că mâine până la ora 4 trebuie să vină să mi se ia un colet de acasă. Mega profi băieții de la UPS, într-adevăr sunt cei mai profi, cred că, care funcționează la noi în țară. De zona de internațional, cred că UPS mi se pare că este cel mai bun, nu știu, sunt mega serioși, știu ce trebuie să facă, se mișcă cât de repede se poate. Și asta este coletul. Mâine, între orele 12 și orele 16, o să vină curierul să-mi ridice coletul și mai departe tot ce trebuie să facem este să așteptăm, așa că filmăm când lăsăm mâine acest colet la curier. Ei bine, a venit și ziua de 10 octombrie, când voi o să aflați răspunsul exact pe care l-am primit eu de la StockX. Ei bine, pe data de 2 octombrie am primit acest mail de la StockX în care aceștia îmi zic că verificarea perechii de Jordan 4 Military Black pe care eu am trimis-o la ei este failed. Ok, deci cei de la StockX, să vă zic sincer, deja acum, pe data de 9 ieri, am primit mail-ul pe care o să vi-l atașeze Octa pe ecran și aici a venit și perechea pe data de 10. Da, a venit de la DHL, vă pun mâna aici ca să nu vedeți ăsta, a venit în alt ambalaj decât cum am ambalat eu perechea ca idee, adică înseamnă că i-au deschis ambalajul, l-au aruncat și au reambalat-o și ghiciți ce? Au reambalat-o fix cum îmi ziceau să nu o fac, cu scoci care nu este transparent și nici măcar în formă de H. Asta e nebunia lor, da? Ei bine, aceștia au zis că culoarea perechii, materialele, mirosul și cutia acesteia nu sunt ok. O să vă atașeze Octa și pozele pe care le-am primit în acest mail, în care se vede exact unde zic ei că sunt problemele și haideți să vedem perechea, dacă este aceeași pereche de Adidas, dacă arată la fel cum este ambalată și să... Uite, frumos că au pus asta. Vezi, foarte mișto. Ei acum când mi-au trimis back ăsta, au pus și bubble wrap de ăsta, chiar dacă perechea era fake. Ok, hai să scoatem perechea. Bam, perechea este, cred că, aceeași. Ia să vedem cum au ambalat-o ei. Uite, și mi-a apărut acest
QR cod aici pe care l-am văzut într-adevăr și pe mailul pe care l-am primit de la ei. Și ia uite aici. Item, seal packages, ok. Deci asta e fix foaia aia pe care am pus-o eu la început în ea și perechea de Adidas pe care am trimis-o la StockX, care într-adevăr era fake. Și mirosul nu mi se pare așa de rău. Nu știu cum pot ei să se ia după miros. Sincer, mă așteptam la acest răspuns pentru că până la urmă StockX ar trebui să fie pus la punct, pentru că nu ai cum, băi, ca nivelul ăsta de companie tu să scapi atâtea fake-uri, chiar dacă s-a întâmplat în trecut. Poate dacă vouă vă place vlogul ăsta, mai facem experimente, mai trimitem perechi fake la StockX să vedem ce răspuns o să primim, dar sunt șanse foarte mari să primim același răspuns ca de data aceasta. Și da, fraților, scrieți-mi în secțiunea de comentarii ce vreți să mai facem pe acest canal, dacă vreți să mai trimitem perechi fake la StockX, dacă aveți vreo altă idee de vlog. Și ca de fiecare dată, nu uitați de like, share, subscribe, toate alea, nu uitați de follow pe Instagram la Georgescu, codul Georgescu pe site celor de la Bas, codul Georgescu pe site celor de la fashiondrop.ro. Și da, fraților, eu am fost Georgescu, Ryan în spatele camerei, v-am pat, pa!